Glemis, ești și Cawdor și vei fi tot ce ți-i dat. Dar firea ta e prea plină de laptele omenești duioșii să aleagă drumul care e cel mai scurt. Mă tem de ea. Mărire vrei, ai râvnă, dar n-ai și neîndurarea ce o însoțește. Ce vrei mai aprig, vrei pe sfinte căi. N-ai vrea să înșeli, dar cer câștig nedrept. O să ne distrăm cu menageria asta de sticlă? O să ascultăm iarăși plăcile alea uzate de patefon pe care și-a lăsat amintire tatăl tău? Da, Laura? Un lucru e sigur. În afaceri nu o să facem carieră. Am renunțat pentru că avem nervi la stomac. Nu ne mai rămâne altceva de făcut decât să depindem toată viața noastră de altcineva. Scopul dumneavoastră era absolut limpede. Ați cercetat insula ca să dați peste un ucigaș necunoscut. Exact. Dar nu e nimeni pe insulă, vă spun. În sensul în care înțelegi dumneata, nu. Am ajuns la aceeași concluzie și eu. Date fiind însă împrejurările în care ne aflăm, suntem puși în fața unei execuții judecătorești pentru niște crime unde legea nu poate face nimic și nu există decât o singură cale pe care acest plan să poată fi îndeplinit. Domnule iubit! Soția dumitale este o femeie adorabilă și nostimă și n-are niciun cusur. Bă, celație! Nu-i lipsește niciun cusur. Nevastă, dar nu-ți pune corn. Păi aș vrea să-l văd și eu pe ăla care ar putea să se amorezeze de ea. E o scorpie! Domnișoarelor, încheind rezumatul pe care l-am făcut asupra romantismului secolului al XIX-lea și cu aceasta cursul nostru de literatură franceză, o să-mi permit, cu voia dumneavoastră, în cele câteva minute care ne-au mai rămas de stat împreună, înainte de a ne despărți pentru totdeauna, să vă spun câteva cuvinte, nu ca de la profesor la elev, ci ca de la prieten la prieten. Iată ziua când despărțirea va intra pe ușă printre noi, ca o toamnă prin copacii goi va veni. Știi, eu m-am născut în orașul ăsta. M-am născut aici, la St. Cloud. Îmi place cum încep să-ți povestești viața, într-un fel mă interesează. Am să te urmăresc în oglindă în timp ce mă fardez. Dacă îmi captezi atenția, înseamnă că ai talent și atunci am să telegrafiez la studioul meu că le trimit un tânăr Chance Wayne, care cred că va fi un juneprim grozav. Ar putea fi un fel de încercare pentru tine. Dacă ai avea un bărbat bogat și frumos. Nu poți să spui că nu-i frumos. Bine, să zicem și frumos, care să te iubească mult de tot și să-ți dea mai mult decât îți trebuiești. L-aș iubi. Păi cum să răspunzi altfel iubirii decât prin iubire? Tu vei fi fericită, Crim. Vei muri la 90 de ani. Să dea Dumnezeu. Vertfesc aici trutnica mea viață pe calea de biserică aleasă, iar nu de o nălucire ticăloasă. O apără aievea dumnezeescul har, iar nu doar metereze de piatră și stejar. Și piatra și stejarul se destramă, nu dăinuiesc pe veci de bună seamă. Biserica se cade să-și împlinească soarta. Vă poruncesc, prieteni, lăsați deschisă poarta! Numele de Watt va fi într-o zi mult mai cunoscut. Voi fi descoperit de cercul din ce în ce mai largi, chiar dacă nu aspir la o recunoaștere universală. Deocamdată mă mulțumesc să mă învârt printre mersieri și camieri. Faptul că îi urmăresc cât se poate de strâns pe Mercier și pe Camier nu trebuie să vi se pară suspect. Nu sunt obișnuită să gândesc așa. E destul de ușor, Rita.
O fi pentru tine. Eu mă gândeam doar că e o poveste a dracului de emoționantă, dar așa cum mi-ai povestit-o tu, mă faci să văd tot felul de chestii în ea. Amuzant lucru și tragedia asta. Fran, toți ăștia de pe aici, ăștia le știu pe toate așa ca tine? Împărații ascultă o țară, două. Ei nu pot să asmută vântul, norii să-i destrame, dar stăpânirea unui magician e necuprinsă asemenea gândirii. Nu-i vrăjitorul priceput un zeu? Hai, Faust, creierii ți-i chinuiește și află cum să ajungi un demiurg. Am de la soțul dumitale un cuvânt. A cui soții crezi, mata, că sunt? A cui? A regelui nu cred că e, sau a nu știu ce neamuri boierești. A lui Patlen, maestru în drept. Ce doare, nu-i aici? Săracul, îl așteptăm să moară. Și unde e? Unde să fie, în pat? Știi, nu-i frumos că ai cutezat să turburi un bolnav de care n-au frigurile pic de îndurare. Tu ai nebunit? Unde vrei să te duci? Dacă Marius rămâne în America, o să ne facă chemare. Vindem totul și într-un an suntem plecați. Important este să ne pregătim, mamă, să nu ratăm ocazia. Și ce face taică-tu cu pensia? Dă dracului de pensie. În America nu-i trebuie pensie, mamă. Nu-ți rușine, Căsea. Te-am hrănit. Auzi, dă-o dracului de pensie. Dar din pensia mea mănânci. Și? Și ești mulțumit că îmi dai de mâncare, nu? Ai muncit toată viața ca un bou. Pentru ce? Liza. Pentru ce? Și-au bătut joc de tine. Uite-te ce ai ajuns, un papagal care repetă: trăiți din pensia mea, eu vă dau de mâncare. Să pleci din casă la târg! Ilie, te rog, cum vorbești cu fata noastră, Luiza? Ai strigat și pentru Valdino! Da. Ce-mi poruncești? Stăpânul meu a poftit la masă un prieten, așa că trebuie să pui 2 tacâmuri. Dar acum, îndată, ai tot ce-ți trebuie în bucătărie? La mine găsești întotdeauna tot ce-ți poftește inima. Bravo. Într-o jumătate de oră pot pregăti orice fel de masă pe Foarte bine, să știi că sunt mulțumit.